Polițistul a încătușat prizoniera de mânerul ușii mașinii, dar a uitat să scoată cheile din contact și a mers la toaleta supermarketului. Acest lucru i-a oferit Lisei șansa perfectă de a evada. După ce și-a analizat împrejurimile, a observat o țeavă de oțel aflată în diagonală în spatele mașinii. Lisa și-a mutat rapid mâinile spre scaunul șoferului pentru a porni mașina, apoi a băgat în marșarier și și-a întins piciorul pentru a apăsa accelerația. Planul ei era să folosească țeava de oțel pentru a sparge cătușele prinse de mânerul ușii. Însă nu doar că încercarea a eșuat, dar a și lovit mașina aflată în spatele ei. Din fericire, polițistul încă nu se întorsese, așa că Lisa a încercat din nou. De această dată, mânerul ușii a lovit țeava de oțel și a avut un anumit efect, însă Lisa a uitat să frâneze, iar mașina de poliție s-a izbit direct de vehiculul din față. Când și-a dat seama ce se întâmplase, era deja prea târziu. Mașina fusese împinsă de pe navă și a căzut în mare. Deși lovise țeava de oțel de mai multe ori, tot nu reușise să-și scoată cătușele. Mai rău, polițistul era pe cale să se întoarcă. Lisa nu mai putea pierde nicio secundă. A pornit rapid mașina și a încercat din nou. Bazându-se pe experiența celor două încercări anterioare, de această dată totul a mers mult mai bine, iar mânerul ușii a început să se desprindă vizibil. Dar zgomotul puternic l-a făcut pe polițist să se întoarcă și mai repede. Tocmai când Lisa se pregătea să mai încerce o dată, polițistul a ajuns lângă mașină. Lisa a apăsat rapid cu piciorul pentru a bloca ușile și geamurile, însă acest lucru nu l-a putut opri deloc pe polițist. Acesta a lovit direct geamul mașinii și l-a spart. În acel moment, Lisa nu mai putea să țină cont de nimic. A decis să conducă mașina direct în mare. În mod neașteptat, polițistul era extrem de devotat meseriei sale și a intrat și el în mașină. La scurt timp, amândoi, împreună cu vehiculul, au căzut în apă. Pe măsură ce tot mai multă apă de mare pătrundea în mașină, aceasta se scufunda încet spre fundul oceanului. Pentru a-i garanta siguranța prizonierului, polițistul a fost nevoit să-i desfacă Lisei cătușele. Imediat după ce a fost liberă, Lisa a luat pistolul polițistului care căzuse în mașină și a început să înoate disperată spre suprafață. Polițistul a urmat-o rapid. Însă, în mod neașteptat, imediat după ce a ajuns la suprafață, Lisa l-a lovit pe polițist cu mânerul pistolului și l-a lăsat inconștient. Astfel, Lisa a reușit să scape de polițist și a înotat până la mal, în timp ce polițistul, abia în viață, a fost salvat de oamenii aflați pe o barcă.